Asta e ultimul video din orașul Melle. Sunt la ieșire, vedeți destul de bine. La ieșire. Am fost acolo la tabac. Am cerut ceva de mâncare și au zis că nu au, că nu vinde ei mâncare. Înțelegi, nici n-am vrut să insist, că am văzut că dacă nu dă din suflet și are motiv, dacă are un motiv ca să nu-mi dea, înțelegi, mai ales mâncare, înseamnă că sunt oameni răi și oameni de căcat. Înțelegi, cam asta e Italia, înțelegi? Și am găsit aici aparatul ăsta să mă încarc telefonul, dar nu mă încarcă telefonul, chiar nu știu de ce nu mă încarcă. Nu mă încarcă de două telefonul, nici nu mai îl țin. Aici sunt, m-am descurțat, acolo e apa. Asta e ultimul parculeț la ieșire din la Melle, din orașul blestemat. Înțelegi bine că n-am venit aseară aici, că aici am vrut să mă culc aseară. Și asta, vedeți. N-am mâncat nimic astăzi. Am cerut la 3-4 oameni. Am cerut. Și m-au trimis la magazin, Sunt oameni răi. Cred că și ăștia... De fapt, un sat de bătrâni ăsta. Și au rămas din al doilea război mondial. Putregaia aia de oameni pășunoși. Înțelegi? Da. Și mă doare foarte rău piciorul. Mă doare. Ei, dar aici trebuie să fac la picior. Uitați. Șterg camera asta. Păi, o să mă întâlnă pe aia. Sărăcie din orașul ăsta. Hai. Uitați. Să ocup părăi la picior. Și când am venit, mi-am făcut unghiile la picior, încă mi l-am și pentelit. Cam asta e drumul. Să nu credeți că emisiunile astea care le vedeți voi, astea tot e desene animate. Trăiești tu așa? Aia normal, că când te vede cu încă unul lângă tine, cu încă un cameraman în spate, cu încă un cineva în spate, cu încă normal, că li se pare oarecum wow și vreau să se afirme, să fie și ei la televizor. Așa, dacă mergi pe drum singur, nu te ajută nimeni. Dă să facă plouă. Înțelegi? Să facă plouă, pur și simplu. Nu zic toți, da? Așa, uite, am ținut în satul ăsta la vă 3 inși, am ținut cu barul ăsta 4. Nu, 2 am ținut, mai 3. 3 inși. Și cu barul 4, nu m-a trimis la magazin. Am zis, nu, că nu am bani de ei, nu am bani. E, coza faci eu, așa mi-a făcut. Sunt oameni răi, spurcăciuni. Și sincer să fiu, nici nu vreau să insist pentru mâncare, că și cum e? Dacă nu-mi dai din suflet, mâncare care e lăsată de Hristos până pe pământ, înțelegi? Aia care nu dai aia, că spâine gunoarele de mâncare, înseamnă că ești om rău, mă! Prefer să nici nu trebuie mâncarea aia de la tine, dacă ești un om de căcat. Na. Cam ăsta e ultimul meu video până la următorul oraș. Următorul oraș îl am Votri și Genova. Apar n-am câți kilometri mai am. Nici nu mă interesează. Când ajung și la revedere. Asta e. Da, cam asta e tot. Uitați. Asta e ultimul părculeț care l-am găsit în drumul meu. De fapt, nici nu l-am căutat, că l-am găsit doar. Vedeți? Acolo e orașul, ieșire din oraș. Și mă duc în direcția aia. Văd niște rațe acolo în apă. Da, să le văd dacă le pot filma. Tot mă cordez să mă duc să le văd ce fac. Uitați-le. Vedeți? Mă ajunge palpia râului în jos, dar nu cred că s-a ieșit sub pod, nu m-a stat. Uite acolo strii rațe, ce-ar mere una. Deja am bălin pe buză. Da, cută cu cap. Și ciocul, nu mă supăr. Și ciocul. Fac din el jumele, din cioc. Da, ăsta e orașul. Ultimul părculeț. Și cam asta a fost ieșirea mea din oraș.
mai stau vreo 5 minute. Mă doare foarte rău piciorul. Încă e frig. Vedeți voi soare. Ca să știți că e frig. Încă e frig. Mi-a înghețat piciorul deja. Sunt la munte, la cotă 4200-4500, am văzut undeva. Înțelegi? Și acum cobor. Sper să cobor, că nu mai văd un munte înalt în fața mea. Am văzut undeva de la linia copacilor, la tree line, am văzut marea, cred că acolo e Genova. Am văzut o întindere mare, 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 fără curbe, fără nimica, fără nicio structură. M-am gândit, no, aia e marea. Și sper să ajung și astăzi acolo. Dacă ajung în Genova, în Genova e altcumva, e oraș mare, ai unde să alegi, ai unde să alegi chiar și oamenii. Și așa mai departe, eu te văd, domnișoară. Mă, păi și dacă cer de mâncare, ce? Asta pleacă, unde pleacă? Da, lasă că vedem. Of, Doamne! Mai am încă o jumătate de tabletă de ciocolată. N-am mâncat nimic, am zis că n-am. Stați așa că o și scoatem acum. Măcar cât de cât să am un pic de energie. Da, spurcăciuni mari, vedeți, mari spurcăciuni. O penibil, m-am zis penibil, așa și să te refuze mâncare. O fost penibil de tot. De cutia mea magică. Numai de mâncat cuțâtul. Uitați, numai de tablete de ciocolată și sare. Trebuie să-mi scot și lapii. Că deja dăm la și lapii. Gata. Că dacă nu mă mișc, nu ajung nicăieri. Și dacă stau aici, mor de foame. Dacă stau aici, mor de foame. Punem Adidas și înăuntru. Și înăuntru, unde e unul? Mi-a robat-o la scarpa. Din pantof, telefonul cu care filmez. Mi-a robat-o calconul la scarpa. Nu mi-a robat-o niente. Mi-a robat-o un grande culo. Italieni. Dacă am drumul meu tot așa cu oamenii ăștia, trec și pe la spital. Da, luăm și lapi în picioare. Așa. Am zis ce am în picioare. Mai am. Ciocolata. Mi-am luat două ciocolăți din astea. Mi-am luat exact când am venit. Uite, și acum mai am jumătate. Dar asta o mănânc de foame. Că așa e, așa e, așa e. Wow, săracu, wow. Așa e, asta e aventura, mă. Păi care, care chestia atunci? Ce fac? Mă duc atunci la drum cu bani, mă duc la hotele. Mă duc și mă întind la zaune. Aia nu-i viața, aia e viața de bășină. Aia e viața de bășină, orice prost ce să facă lucrul ăsta. Orice prost. Gata. Mănânc un pic de ciocolată. Mă pus în apă. Iar vreau. Buongiorno. Buongiorno. A făcut cum m-a dat din cap. Le frică de mine, nu știu, ăsta așa urât, dracu știa. Trebuie să trec să uit pe la mine, se uită la mine și întoarce repede capul dacă mă uit la el. Aș putea face, dacă mă uit la primărie,
Sus? E tare mult, tare departe de mult. Aș suna pe părinte sau pe primar. Să alegerile și la ei. Am văzut. Să vă reclamă. Buongiorno. Nu mă lăsa capul jos, ai văzut? Nu mă lăsa capul jos. Și ăsta e dezinteresul ăsta, știi? Dar nu e mica. Vreau să fiu sănătos. Până în alta, mai am 20% baterie, cablul meu de încărcat telefonul cred că s-a stricat. Ne auzim până la următorul video. Abar n-am ce astăzi, abar n-am că e nici nu știu ce astăzi. Marți sau miercuri astăzi, marți astăzi, da. Marți, da. Da, în fine. Până ne mai auzim. Toate cele bune. Pace la frat. Cum zice Caroi. Și m-am pupat. Pa, pa. Până în alta. Toate cele bune. Pace la frat și m-am pupat. Și ne auzim next time. Pa, pa.